Nu știu dacă poate fi cel mai bun meci. Zic că am marcat repede și ne-am făcut meciul ușor. Ei sunt o echipă tânără care vor să construiască și i-am prins pe contraatac. În ultimele două meciuri ați marcat deja foarte multe goluri și a regăsit Steaua pofta de gol? Da, am avut un început un pic mai greu, să zic așa, dar acum văd că începem să ne revenim, să legăm victoria, asta e cel mai important, și să marcăm cât mai multe goluri. Nu v-a afectat faptul că Daniel Oprița a văzut meciul din tribună azi? Nu, am avut o discuție cu dânsul înainte la hotel, ne-a spus ce trebuie să facem și eu zic că ne-am descurcat cum a vrut dânsul. Cum se simte Steaua pe primul loc? Cum te simți tu pe primul loc? Da, este obiectivul nostru, asta ne-am propus de când am venit aici, să fim tot timpul pe primul loc și asta ne cere Steaua. Un mesaj pentru suporteri? Le mulțumim foarte mult că sunt lângă noi la fiecare meci și vrem să-i mulțumim în continuare. Felicitări, o victorie foarte clară în această seară. Cum te-ai simțit? Ne-am simțit bine, se vede și după rezultatul care este. Meritam și noi după peste a noua etapă să avem un meci mai lejer, pot spune așa, din prisma rezultatului și ne bucură acest lucru. Cum te simți și cum se simte Steaua pe primul loc? Este foarte bine. Eu zic că suntem acolo unde ne este locul și pe acolo vrem să rămânem până la finalul campionatului. După decizia ta de azi, se pare că meciul cu Oțelul îl vei juca în Ghencea. Te bucură acest lucru? Bineînțeles că mă bucură acest lucru. Ne-am simțit bine și aici, fiindcă am avut două victorii și o înfrângere în cupă în ultimele minute, dar știți vorba aia, nicăieri nu e ca acasă și ne bucură că ne întoarcem pe stadionul nostru.